Hei, salutare toată lumea, sunt un idiot care nu știe să joace Skywars, numit Rablafon HD. Ok, am primit un fishing rod și iteme bune pentru mine, dar eu nu știu să joc. Și, na. Să nu spuneți că nu știu să joc, e adevărat. Dar tot nu spuneți că mă faceți trist. În fine, voi încerca să câștig, chiar dacă sunt un noob și bla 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 bla. Mamă, ce greu e jocul ăsta. Ok, am pus ceva aici ca să-i oprim pe inamici să vină la noi, să ne omoare. Unde sunt? Uite-l. Se vor bate și eu voi merge la clean-up. Oh, deja s-a întâmplat. V-am zis că nu știu să joc. Am zis că nu sunt bun la acest joc și e adevărat. Chiar nu știu cum să mă joc. Oare voi câștiga și eu ceva? Un match măcar pentru video-ul acesta minunat care îl fac eu pentru voi. Oh, uite pe cineva. Haideți să îl lăsăm acolo și noi mergem la clean-up. Într-un fel. Că tipul de acolo este foarte OP și de asta ne speriem noi. El a căzut și eu am câștigat primul meci. Wow! Ei bine, chiar sunt un noob, căci l-am aruncat pe ăla OP în voi și uite, arăt mișto, chiar dacă sunt noob. Wow! Ok, haideți să vedem ce putem face meciul acesta. Nobul își enchantează itemele. Uite-mă pe doi proști de la răsărit. Haideți, tipilor. Bovește, puicu nob, ești bătrânel. Lasă-mă, lasă-mă în pace. Doamne, ferește. Oh, Alex. Unii-mă pe Alex. Se bate, se bate, se bate, se bate, se bate. Are hack. Are hack-ul nebun. L-a bătut Alex! Hai da, boss! Hai! Uaa, ce nob sunt! Greu mai e jocul ăsta. Dacă ești nob și nu prea știi să joci, e greu jocul ăsta. Adică, frate, e greu pentru nobi. Nu neapărat toți sunt. Unii știu să joace foarte bine, ca voi de obicei, sau de exemplu. Poate unii dintre voi sunteți miraculoși de buni la acest joc. Wow! Tipule! Wow, ce a fost asta? Mâncăm un gheapăl de aici. Și uite-l. Îl văd și eu pe mister. E ușor, îl batem, doar pe el. Uite-l pe 1. 2. Ok, se pare că am bătut mulți tipi. Dar nu știu... Sharnez 2, wow! Tipul acela chiar că avea chestii bune, băieți și fete, ce vă uitați la canalul meu și vă bucurați. Wow! Haide! Am câștigat din nou cu 5 kill-uri, wow! Al doilea meci câștigat pe azi. Ăsta va fi ultimul. Ok. Nu știu dacă îl voi câștiga, căci rablafonul vostru nu e prea bun la gaming și de astea.
Nu prea știe Rablafonul să joace multe. Mr. Rablafon. Apropo, scrieți în comentarii dacă vă place numele meu, că eu cred că e minunat. Rablafon e un nume minunat. Ok. Stați puțin, vă zic o glumă. Știți, în filmul Cars 2 de la Disney, de ce s-a accidentat Carla Veloso? Fiindcă s-a îmbătat. V-ați prins? Că a căzut! Are păirea sec și știe să mă bată. Wow, încă unul. Fugi. Ok, cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Sper să lăsați un like și un subscribe. La revedere, băieți și fete! Ring!